Așa, salutare oameni buni, sunt aici cu vărul meu, Răzvan. Stai, dă-o la telefon ca să spus ce jucăm. Ce jucăm? PvP, duel. Ok, duel. Hai, începem. Voi pune pauză și vom reveni în joc. Încălzire, bun. Nu mori. Ce m-ai speriat. M-am mai luat 8% mi-ai dat. Mai am 8 ce vrei să zic? Viață. Aia, tu ai altă armă. De ce tu n-ai? Oi. Tu ai skin pe armă, asta și bună. Nu contează skin-ul pe armă. Doar un șgren, nu. N-am mușcat-o. Uite unde e. Era aproape să mușc. Hai, mă! Era în partea aia. Very good. Ce vrei să jucăm? Pistolet? Ai pistolaș. Nu avem pistolaș. Grenă zică. L-ai mușcat-o? Nu, am mușcat-o pe mine. Am luat. Zero. Da, mă. Sau dăm cu cum vrei. Hai cu cuțit. Altceva. Bun. Bine, faz că vezi tu. Uite ce a fost. Oleu. Nu trec cu shotgun-ul eu, trec cu pistolul. Păi și-o trăgem. Prindeam. Câte vieți mai ai? 61. Se termină timpul, o să câștig. Eu aveam 40. Deagle. Hai, Deagle. Să aleacă să mă urc. Mușcă-l. Am mușcat-o. Nu, dar de ce bubuie în aer? Uite, dacă joci cu Acau. Sau frumos cu Deagle. Ce vrei să jucăm? Să vedem.
Hai cum, tu trișezi, ai hex, ți-ai băgat hex. Nu mi-am băgat. Hai cu pistoletul. Vrei? Bine, hai cu. Mamă, nu ți-am dat niciun hit. Nici eu ție. Ba da, mi-ai dat. Ah, nici n-am văzut. Am jucat eu. Aolea, 12 viață. Eu... Oi, chiar așa, Că ți-am dat un hit. da. Nu mai dai. De fapt, da, așa, mă. Azi mă scuzați. Dar nu știu că să editez. Hai pistoletă? Ne. Nu, nu. Ai dat-o deasupra mea. Bravo. Ce jucăm? Pistoletă? Bine. Pistoletă. Hai să tirăm, da. 26, 28 viață. Mai avem 46. O dăm cuțit? Da. Haide, jucăm. Crouch noi. Ai avut noroc. Noroc. Oh. O, jucăm pistoletă? Nu. Eu, tragi. Ți-am fricat, nu? L-ai luat! Ac! Nu! L-ai luat! L-ai luat! Ac! Ronda finală. Dăm 2 meciuri. Dăm pistoletă? Dăm 2 meciuri. Ți-am fricat-o? Nu. Uee! Ce vrem, mă? A, pistoletă jucam? Da! Bine, hai pistoletă, da? Una, Câte 76. 86. Cât ai? 72. Încă una. 60. Încărcăm, lejer. Da, mai cu minte. Mai în banca ta. 6-7. 6-7 scor. Ce? 6-7 scor. Te bagi pe 90-ul tău. Cât viață ai? 86. Tu? A, 100%. Mușco! Ai mușcat-o. Ai mușcat-o. Mamă, 6 viață, 6 viață. Mușco. Mamă, 6. Bă, aveam 6 viață de la grenada ta. 7-7. Lasă-mă, bă, în pace. Hai, acum care câștigă victorie. Sunt cam supărat, mai dăm un meci? Da, mai dăm. 7-8. Hai să pui scrimarea. Thanks. Hai să fac tu. Mă lași în calcă 4 glonțe. Da, mă. Ah, nu joc bine cu arma asta. Sper să nu ne dă arma asta să jucăm cu ea. Bă, da, nici nu știu să tragi.
Ai mușcat-o? Nu. Da, sigur, ai mușcat-o. Nu știu că ce-ai. Nu, ce bun a devenit ăsta. La un curs care nu te-a spate mică? Uite-te. Să ieri m-am apucat de joc doar. Hai, pistolaș. Mă urc. Dăm tot cambi capul. Am mâncat-o. Și eu ți-am dat. Câtă viață ai? 49. 21. Ți-am luat mai grav. Încărcăm. Da. Ieșim la război. Mamă, 6-7 în viață. Ai zis că mi-ai zis că ai 21. Am 49. Am zis 91. Câte veți mai ai? 58. Ok. Bă, dai, greu, bă, cu pistolașul. Câte veți mai ai? 46. Mm. What the fuck? Tu că mai ești în viață? Am dus timpul. Cred. Dăm cuțit? N-ai tu poți să dai cuțit. Cuțit, bagosani. Aoleu, m-a luat de naie. M-a luat. Hai, acum jucăm și prim. Oh. Deagle. Hai, Deagle, te rog. Am Deagle. Nu fi. Mușco. Am mușcat-o, este. N-am mușcat-o. Nu, nu. De unde tragi? Ba zis Deagle! Ai zis, am zis ce vrem. Bine. Oriunde asta îmi dat ce vrem. Hello, my boy! Mi-am pus să respect cu mine. E frumos. Nu vreau să mă arăt fanfară. Ai mușcat-o? Nu. Ok. Am mușcat-o? Eu? Nu. Tu, da. Un picuț. Un picuț mai. Mult. Dar nici nu văd. Noi aveam 20 HP de la grenada. Eu aveam 20 și de 3. ți-am dat 77. Ai mușcat grenada, recunoaște. N-am mușcat-o. Nu știu cum ai dat-o. Dar n-am mușcat deloc grenada ta. Ce vrei să jucăm? Câte viață ai? 6-6. Am 68. Deci, mai repede ce jucăm? Ce vrei? Mi-am 6. Ai. Stai să mă duc sus. Nu știu locul. Cât viață? 21 mai aveam. Vrea să-mi trag în hit. Dar Ma, tu asta nu- îmi place. Pistolaș? Bine. Ok. Dar de ce nu pot să lasă-mă să mă sun sus. Și eu. Mă rog, nu pot. Am mușcat-o. Bă!
Câte viață mai ai? 59. Tu? 58. Cum ai venit acolo? De ce ai venit acolo? Mai avem. Ce jucăm? Ce vrem? Lasă-mă să mă duc sus. Așa facem. 1%. N-ai cum. Nu te atac. Nu, n-ai cum. Câtă viață aveai? Mai avem 70. Direct ca până apucăm să reacționez. What the fuck? Cum ai dat pe acolo? De șmecher, așa. Da, cine nu? Vezi că să ne ieșim. Lasă-mă să mă urc acolo sus. Ia-te ba cu o nouă viață, dacă nu stai cu minte. Mușco. Nu știu. S-a stângi. Nu mai are cuvinte, Fabi. Ce jucăm? Ce vrem? O, e bun. Da! Bravo, bă, bravo. Mai aveai 11 viață, mai aveai, nu? 11, da. Aici să încheie episodul? Da. Bine. Bye, bye. Pa, bă!